și bine v-am găsit la un episod de pe acest canal. Sper că v-a plăcut ce v-am postat cu dereglații și să vă placă în continuare, pentru că mă chinui destul de mult să-l fac în CapCut. Bun, acum m-am gândit să ne jucăm și puțin FIFA. Nu doar Plants vs Zombies și jocul cu biciclete. Și v-am pus acolo pe comunitate dacă vreți să facem o serie cu Daci și Romanii parodie. Nu știu dacă o să ne ies foarte bine, nu o să fie Daci și Romanii. O să fie ca un fel de copil care se trezește, să duce la școală și nu știu ce, da? Și el învață despre Daci și Romanii și el se plictisește la oră și face el ceva, da? Bun. Și după aia o să fie o parodie cu mai multe episoade. Episodul va avea 2 minute. Pentru că mi-am mult și la asta cu Daci și Romanii să fac foarte multe. De fapt să editez, hai că până am început să adus 1 minut. Bun, eu l-am pe Haaland în echipă. Și pe Virgil van Dijk, pe portocala aceea. Dăm pasă. Deci că nu filmez, nu-s deloc bun. Mă bate și boții. Dacă îmi filmez, nu știu ce am. Deci cu Bellingham nu-s bun. Nu știu cine e bun cu Bellingham și fac, dar să-mi spuneți voi în comentarii. Nu știu. Da, hai că eu am mingea, Van Dijk. Mă, Van Dijk e bun la fotbal, numai că eu am prins ciudă pe el. Gol! Ai tata! E Phil Foden. Am dat gol. Oh! Mă scuzați, m-am fost atent. Aoleu, ce fac cu mine? Hai, Van Dijk! Oh, piciorul pe mine. Hai, Haaland! Pentru cine a fost? O lasă de aici, dăm. Boom! Apărat-o. Mamă, că e 1-0. Și avem avantaj. Hai, Haaland. Apropo, vreți să-mi vedeți fața? O să mi-o vedeți acolo. Așa, vă zic. Daci și Romanii parodia. O să o facem la 10 abonați. Deci, abonați-vă. Dacă vreți, Daci și Romanii. Deci, minutul 37-2-0 și am dat cu Haaland. Dar hai să vedem gol. Bun, deci suntem aici, bun, și hai să vedem. Turt. Hai, mă, că putea să o apere. Putea să o apere. Scrieți în comentarii dacă era să putea să o apere. Dar el portar. Pot 14 milioane. Mi-a picat așa dintr-un pec. Ce apărat. Deci la... aia n-a apărat, da? A apărat aici. Ce? Asta termină asta meciul. Și să-mi spuneți dacă vreți să facem și episoade cu Minecraft sau cu... O să fie o surpriză, nu vă zic cu ce o să facem. Episod la 15 abonați. Deci la 15 abonați va ieși un episod. A dat zola acolo. Va ieși un episod despre jocul. Stai să te las să zic. Nu,
Bă, vă zic de acum, la 15 abonați va ieși episodul de San Andreas. Și va ieși... l-am terminat pe telefon, da? Și o să dau new game și o să facem o serie întreagă cu el. Ce-am făcut, mă? Mamă, pe... Hai, Arnold Schwarzenegger. Bun. Saca. Mamă, ce bine a fost asta. Mamă, așa am și pot să împing. Asta, bine că scad, bine. Merge foarte bine, nu tu. Este ping-ul foarte mare. Acum am 200 de ping. E clar, pierde meciul. Ha de aici, bă. Un scor final, vreau să aud un scor de la voi. Eu zic că va fi 2-2. Nu va fi 2-2. Troll. Hai, mă, ce faci ăsta? Gata. Bă, băieți și fete, dacă sunteți pe aici, o să închei și episodul. Și da, o să închei episodul. Mă revanșez la Daci și Romanii parodie. Mă revanșez. Primul episod cred că o să-l facem de 7 minute. Așa că eu vă zic noapte bună, bună ziua sau așa, când vă uitați voi aici, noapte bună sau bună ziua, acum când l-am filmat, cred că noapte, de fapt e pe noapte. Bun. La revedere!